Bună ziua frumoși mei săgetători, bine ați venit dragii mei, aceasta este etalarea bonus, cu mesaje bonus, bineînțeles, pentru voi, la fel cum am făcut pentru toată lumea. Acum este rândul vostru, această etalare nu are termen de valabilitate, nu vom spune că e pentru luna octombrie, ci pentru momentul în care tu vei găsi acest video. Când titlul îți atrage atenția, există mesaje pentru tine. Această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetător și nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți Venus, ascendentul sau luna pentru a beneficia de cât mai multe mesaje, nu? Hai să vedem. Începem. Primele 3 mesaje din acest minunat oracol pentru voi. Pregătiți? Oportunitate. Ok, deschide-te către o nouă oportunitate, îmi vine să spun că vrea să ne zică mesajul. Intuiție. Ok. Și mai aici o suferință, simțuri ascunse. Tu totuși ai ceva acolo înăuntru tău care nu... Ori nu se vindecă, ori... tu plângi după ceva, poate fi această persoană e cu capul în apă, plouă peste ea, așa. E așa un sentiment de greutate sufletească, vine să spun, da? Așadar, ceva mai există în tine. Poate că ce vor să ne spună mesajele astea, la capătul cărților avem a primi. Poate că ceea ce încă te doare este că nu primești ceea ce îți dorești. Atenție, pentru unii dintre voi pe aici ar putea să fie mesajele centrate, să zicem, da, într-un fel sau altul. Acum, ce înțeleg eu din faptul că e ca și cum mai dă o oportunitate sau dă-ți o nouă oportunitate ascultându-ți, pentru că aici intuiție, mesajul intuiției, nu neapărat că trebuie să-ți asculți intuiția, nu, ascultă-ți inima, ce dorește ea, pentru că tu aici ai niște lipsuri, da? Nu neapărat din punct de vedere emoțional, pentru unii dintre voi din punct de vedere emoțional, pentru alții dintre voi o insatisfacție, ce știu eu, la job sau faptul că nu câștigați cât v-ați dori în proiectele voastre, nu are importanță, fiecare dintre voi luați-vă mesajele și așezați-le unde știți că plângeți după ceva aici, unde e sufletul greu, da? Nu pierde oportunitatea, îmi vine să spun aici. Nu pierde oportunitatea, pentru că poți să ajungi să primești ceea ce sufletul tău cere sau ceea ce el are nevoie să trăiască. Poți să ajungi să primești acel lucru, pentru că avem mesajul cu a primi, dacă te deschizi către inima ta, ascultă-o și vezi ce vrea, ce Dumnezeu are nevoie și pune în cuvinte, această persoană ca și cum pune în cuvinte, da? Ce iese din interiorul ei ca intuiție, dacă vrei. Dar nu e vorba de intuiție, e vorba de ce vine din centrul ființei tale. De aia se spune ascultă-ți inima. Când spunem ascultă-ți intuiția, ascultă-ți inima. Ce vrea ea? Ce nevoie are? Ce îi lipsește? Ce vrea să primească și nu primește? Vorbește, da? Vorbește. Aici e vorba de a comunica. Pentru unii dintre voi poate fi din punct de vedere emoțional, pentru alții dintre voi poate fi, orice altceva își dorește inima ta și în momentul de față este dezamăgită pentru că nu primește. Da? Dar întâi și întâi trebuie să știi ce vrea inima ta și să-i dai oportunitatea să se exprime. Inima ta să se exprime, da? Cu adevărat. Acest mesaj de a primi este ca și cum ar fi 6 de monede. Avem 2 mâini aici, da? Aici e vorba de dacă dăm sau primim ceea ce dăm, atenție și la acest aspect. Pentru că dacă dăm, știu și eu,
dăm prea mult și primim prea puțin, e un dezechilibru și aici trebuie să existe un echilibru. Dacă primesc mai mult și dau prea puțin, iar vorbim de un dezechilibru. Deci, fiecare dintre voi, gândiți-vă, mesajul ăsta vrea să spună multe lucruri. Uitați-vă, da? Uitați-vă dacă există echilibru între a da și a primi în viața ta pe în acea arie unde tu ești aici dezamăgit, îndurerat. Da. Foarte interesant. Hai să vedem. Dacă e vorba despre o relație, ca și cum ți se spune să mai dai o oportunitate acestei relații, dar nu pe degeaba, adică nu dai o oportunitate doar așa ca să te afli în treabă să ne împăcăm sau ce știu eu, ci pentru a echilibra și a vindeca ce s-a întâmplat între voi. Ok? Cam asta e ideea. E vorba de a ne oferi fiecare dintre noi oportunitatea, da? Ne oferim oportunitatea unul celuilalt de a vorbi despre ce greutăți am avut în relația noastră, despre ce s-a întâmplat, despre suferințele fiecăruia dintre noi, da? Și după ce vorbim, începem aici să muncim. Să muncim împreună. Două mâini aici care trebuie să se sprijine una pe cealaltă, dacă dăm o oportunitate sau dacă mai dăm o oportunitate. Hai să vedem ce alte mesaje bonus mai avem pentru voi. Interesant, da? Recunoașteți primul gând când te trezești dimineața. Asta a ieșit și la Scorpion și a mai ieșit la o zodie, cred că la Leu, dacă nu mă înșel. Nu sunt sigură, nu contează. Nu știu dacă aveți de-a face sau voi aveți planete în semnele astea zodiacale. Aici vorbim despre momentul în care tu te dai jos dimineața din pat, care este gândul, este cum e mintea ta. Te trezești așa cu voie bună și te bucuri că a început o nouă zi sau te dai jos din pat și tragi de tine și zici, băga mea și picioarele, iar trebuie să mă duc la muncă, iar trebuie să fac aia, iar trebuie să mă oblig să mă dau jos din pat. Deci, care este atitudinea ta? Pentru că de acolo e cumva, vine să spun, atenția pe care tu trebuie să o ai asupra gândurilor tale din primul moment în care deschizi ochii, când te dai jos din pat. No. Ești pesimist sau ești optimist? Așa cum începe, așa cum este primul gând din momentul în care te trezești, așa va fi ziua ta. Depinde de tine. Vrei să fie așa, plină de voie bună și oportunități, sau vrei să fie neagră, tristă și suferindă într-un fel sau altul acea zi? Da? Mare atenție, da? Nu voi citi mesajele care le văd aici, de data asta mă las ghidată doar de ceea ce îmi transmite imaginea. Foarte tare. Și mesajul ăsta s-a repetat. Vedem o imagine în care, ăsta a ieșit la Leu sigur, pentru că acolo la Leu a ieșit wow, de m-a luat durele de cap. În fine, petrece ziua cu Dumnezeu. Nu înseamnă să stai să te rogi toată ziua, bună ziua, să stai în genunchi, această persoană stă în genunchi, ca și cum face o reverență, nu? Sau, cred că așa se zice. Se pune în genunchi în fața lui, se încasă la el și se roagă, da? Nu e vorba despre asta. Când ne așezăm în genunchi, ne arată modestia noastră sau recunoașterea noastră. Ar trebui să recunoaștem că suntem niște mici gândăcei, așa, fornicuțe, dacă vrei, nesemnificative în fața atotputernicului. Așadar, aici un pic de
nu umilire, că nu e vorba să te umilești, Doamne ferește, ci să un pic de smerenie, un pic de modestie, un pic de să nu mă mai cred atât de gigant. Săgetătorii sunt guvernați de Jupiter. Jupiter este cea mai mare planetă din univers, să nu uităm acest aspect. Și întotdeauna săgetătorul se va crede, toate semnele de foc au acest aspect, și berbecii, și leii, și săgetătorii, da? De giganți, sunt, știu și eu, îndrăzneți într-un fel sau altul, da? Și aici vorbim despre anumite momente din viața ta, e nevoie să știi să te îngenunchezi un pic, nu să te lași îngenunchiat de viață, ci să fii tu mai modest, mai umil și să petreci un timp, aici zice petrece ziua cu Dumnezeu, măcar o zi pe săptămână meditând asupra vieții, dar nu meditație, să te pui în poziții de loto, să te duci în nirvana, nu, ci pur și simplu să meditezi asupra micimii noastre pe acest pământ, îmi vine să spun, și mărimea acestei energii care se numește Dumnezeu, da? Nu pentru a te duce în cealaltă extremă, atenție mare, pentru că e foarte fin mesajul care este transmis. Nu e nevoie să fii smerit sau modest sau mai umil pentru a ajunge să nu ai personalitate. Nu despre asta vorbim. Vorbim despre momentele în care noi vedem că primul nostru gând de dimineață este ori foarte optimist, așa, wow, ce zi minunată, astăzi, nu știu, o să câștig la loto, sau invers, în care, să zic că aici, dacă e vorba despre mă trezesc dimineață super optimist și încrezător și exagerat, iluzionându-mă de wow, ce wow o să fie ziua mea, da? Am o altă oportunitate, nu într-un mod de a mă bucura de ziua în sine, ci de a proiecta și a-mi face vise în cap și iluzii că o să fie o zi minunată, că uite, m-am trezit la ora 7:07, că este foarte așa o chestie a săgetătorilor. Vede un număr repetitiv și începe și zice, wow, se va întâmpla ceva minunat în viața mea. E foarte de săgetător acest aspect. Dar nu e nici rău, nici bine. Ideea este când începem să cădem în grandiozitate, îmi vine să zic. Da? Aici e vorba. Să ne vedem un pic lungul nasului în momentul în care noi suntem mici chestii pe acest pământ, care nu se învârte nimic în jurul nostru, ci noi ar trebui să ne învârtim cu această viață și cu această energie. Aici este unde trebuie să învățăm să ne lăsăm un pic așa, să fim un pic mai umili în fața acestei vieți, pentru că puterea nu o avem noi. Noi nu, dacă am văzut că m-am trezit la 7:07 sau la 7:17 sau ce-o fi așa, o oră fixă, asta nu înseamnă că am eu puterea să fac ca acea zi să fie minunată. Eu trebuie pur și simplu să mă bucur de acea zi, să las să vină ce-o fi, că trebuie să vină în acea zi pentru mine, nu să stau să bat câmpina. Dacă mă trezesc dimineață cu piciorul stâng, cum se zice, da, și mă trezesc negru, așa, neagră, și mă enervează și ăla care e lângă mine și îmi pun cafeaua pe mine sau sparg ceașca de cafea, habar n-am. Aici mă apucă, atât sunt de negru și atât sunt de nervoasă, încât în ziua aia ca și cum aici petrece ziua aia, dacă te-ai trezit cu piciorul stâng, da, aici, știu că nu sună bine în românește, pentru că e un fel de, a spune în limba spaniolă se zice așa, m-am trezit cu, dar e ca și cum am dat jos din pat cu piciorul stâng, da, aici este vorba de a petrece ziua cu Dumnezeu, de a petrece căutând pacea și liniștea când te trezești cu curul în sus, ca să nu mai zic piciorul stâng, da.
foarte subtil ceea ce ni se transmite pentru voi. Pentru că așa cum începe ziua ta, așa va fi energia ta. Și nu vrem nicio energie de asta așa de putere, wow, eu sunt cel mai tare din parcare, dar nu vrem nicio energie de asta de negru încât mamă, nu vine să omor pe cineva azi. Nu. E momentul să începem să vedem unde e echilibru din noi, cum facem să-l aducem în viața noastră. Că nu putem să trăim în extreme. De-aia mă chinui să fac ce fac pe acest canal cu etalările și cu astrologia, da? Mănâncă alimente sănătoase. Unii dintre voi care aveți nevoie să auziți mesajul ăsta, e momentul să începeți să vă centrați. Puneți mâna dacă aveți probleme, că v-ați alimentat prost. Adică, nu știu, ați mâncat numai burgeri sau ați mâncat numai mâncare de asta nesănătoasă, cu ce-o fi ea, nu contează. Foarte multe dulciuri, prostii de-astea împachetate de la Magdalene sau cum se cheamă, muffins, ce știu cum se mai spune prin România. Toate prostile și croasanele care le cumpărați de la magazine sunt toate pline de dăunători în corpul nostru, dacă vreți. Aici ți se spune să începi să vezi ce faci cu mâncarea. Mănâncă alimente sănătoase, domne, uite, mănâncă o ciorbă. Uite, aici avem un castron. Persoana asta are un castron în mână și parcă iese inimioare așa din castronul. Atât de bună e ciorba aia. Mănâncă mai multă ciorbă, da? Da, nu știu de ce vine ciorbă. Sau supe, na, dacă nu-ți plac ciorbele. Ideea e să pui mâna să începi să te alimentezi sănătos. E un mesaj interesant pentru unii dintre voi. La capătul cărților avem practică vizualizarea. Eu aș spune că pentru voi, nu știu dacă e neapărat nevoie de practicat vizualizarea, cât aici avem, pe această persoană ne arată cele 7 chakre. Cele 7 chakre reprezintă centrul nostru de echilibru, centrul, sau cel puțin energiile din noi care trebuie să echilibrate. Când nu avem activate toate chakrele, da? Atunci în noi există un dezechilibru și atunci, ca să începem să vizualizăm, nu mă apuc să vizualizez dacă eu bag în mine numai croasane și gogoși, zic, da? De alea de cumpărat, și mă trezesc așa cu dragi pe mine în fiecare zi și nu stau, domne, să-mi văd atitudinea, nu stau să văd cât de mult rău îmi fac în viața mea și stau așa și plâng că nimic nu merge bine sau ce știu eu, nu văd niciun fel de oportunitate, totul este așa cumva negru sau invers, totul este wow, da? Totul este eu sunt Dumnezeu, pentru că Jupiter este, insist la voi, insist, da? Conștientizați că sunteți guvernați de o planetă care era zeul zeilor, da? Am vorbit despre Jupiter într-un video pe una dintre listele de pe acest canal care se numește Astrologie. Acolo am vorbit despre Jupiter, am dat niște detalii. Nu toate detaliile, dar am dat niște detalii. Dacă nu ați văzut acel video, chiar dacă e de hăhă când s-a întâmplat conjuncția între Jupiter și Uranus, nu are importanță. Există informații despre ce vrea să ne transmită acea planetă și în voi, Jupiter este guvernatorul vostru, vă dă de multe ori acel sentiment de zeu, că eu sunt cel în viața mea. Nu știe nimeni că nu e bine, dar când ne posedează această energie și ajunge să ne domine, da? Și suntem foarte, foarte optimiști din extremă în alta, aici e unde trebuie să ne vedem că suntem de fapt niște puri muritori. Nu. Cel mai mare păcat în antichitate era ubris, se numea, și era păcatul capital în care tu te credeai, bine, noi ca umanitate, da, ca om pe pământ, ne credeam la același nivel cu Dumnezeu și credeam că noi putem să avem
aceleași drepturi cum ar veni, da? Și de-aia aici am simțit să transmit, pentru că la leu am transmis altceva cu această carte. Relaționat cu smerenia, dar aici vorbim despre altceva. Aici am simțit nevoia să spun că trebuie să conștientizezi că cel mai mare păcat este să crezi că ești Dumnezeu. Nu. Și faptul că aici ne spune să mănânci sănătos e pentru că tu știi cu ce probleme de mâncare te confrunți. Așadar, când vizualizăm, nu ne vizualizăm, nu încercăm să ne vizualizăm să vedem, Domne, nu știu, uite, văd culorile astea așa. Mă pun și vizualizez imaginea asta ca să mi se echilibreze toate chakrele. Nu se echilibrează chakrele așa. Nu. Întâi și întâi trebuie să știi ce înseamnă fiecare chakră în parte și să știi de unde pornește dezechilibrul, cum să muncești cu tine ca să echilibrezi acea chakră și apoi să treci la următoarea și la următoarea. E un întreg proces. Dar nouă, umanității, ne place foarte repede să avem niște rețete așa, doar asta ne place. O rețetă, Domne, care să-mi rezolve întreaga viață. Nu e da? Păi și atunci ce Dumnezeu faci pe pământul ăsta? Ai venit doar așa să stai să cauți rețete? Nu, pune una și fă treabă. Hai să vedem. Iar mă apucă și pe mine. Da, dragii mei, îmi pare rău. Acest canal a fost creat doar pentru a trezi lumea. Cine nu vrea să trăiască și nu vrea să facă treabă cu el, o să stea să mă înjure, o să stea să, nu știu, să se ducă să asculte cai verzi pe pereți cu alte chestii care te bagă în ceață. Da? Hai să vedem. Meriți să fii iubit. Bineînțeles că meriți să fii iubit. Și tu, și eu, și oricine pe această planetă. Trebuie doar să ai în creierul tău bine implantat sau implementat că așa cum tu meriți să fii iubit și celălalt merită să fie iubit. Pentru că aici vorbim despre reciprocitate. Mie mi-e indiferent ce vreți voi să-mi spuneți în comentarii. Da? Trebuie să existe un a da și a primi. Nu doar tu meriți să fii iubit. Meriți, bineînțeles. Acum, meriți să fii iubit, da. Domne, hai să vedem cât sunt eu de echilibrat. Pentru că aici vorbim despre lucrul ăsta. Că întotdeauna noi trebuie să pornim de la noi, că ne uităm foarte mult peste gard și îl judecăm pe ăla din fața noastră și zicem: a, tu ești așa, tu faci, tu drești, tu stai cu gura pe mine, din cauza ta nu merge relația, bla, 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 ne spunem o grămadă de lucruri. Dar noi nu ne uităm la noi. Băi, eu sunt bine, mă. Eu când mă trezesc dimineața, ce fel de persoană sunt? Sunt un urs? Un așa? Sau sunt o persoană zâmbitoare care își ia partenerul de lângă el în brațe și îi face cafeaua? Da? Ești generos, ești generos, ești o persoană care... Generos nu mă refer că îi faci cadouri, atenție, aici vorbim de generozitate din punct de vedere al inimii. Avem o cupă, cupele înseamnă emoționalitate, sentimente. Ești sau nu generos cu persoana de lângă tine? Pentru că da, meriți să fii iubit. Dar cum crezi tu că vei fi iubit? Aici e reciprocitate. Ce tip de iubire vrei tu să primești? Atenție! Atenție mare aici! Ce vrei tu să primești dacă tu nu dai? Poate fi și asta. Sau, depinde ce tu oferi, aia primești. Este foarte clar, este legea reciprocității pe planeta asta, da? În universul ăsta. De aia spun, cât ești tu de ok și de echilibrat cu tine, convins, convinge-te că meriți să fii iubit, dar trebuie să fie un proces în care tu să-ți dai seama cum și celălalt are dreptul să fie iubit. Unde s-a întâmplat ceva între voi de a existat sentimentul ăsta aici de pierdere și de durere profundă? Voi știți. Conversație cu inima deschisă. Nici nu trebuie să mai repet, pentru că am zis de la început aici. Da? Dați-vă oportunitatea să discutați despre ce Dumnezeu aveți nevoie să primiți. Am zis de la început, nu mă mai repet.
Acest lucru, acest card ne spune același lucru. Conversație cu inima deschisă, domne, uite așa, ne punem inima pe tavă, fiecare dintre noi, punem mâna și deschidem gura și vorbim. Ce și cum, ce am nevoie, ce ai tu nevoie. Vorbește sincer despre sentimentele tale cu partenerul de viață. Poftim. Domne, nu mai vreau să fiu cu tine, punct. Ai vorbit sincer, da? Vreau să mai dau oportunitate acestei relații, te iubesc încă, nu știu ce s-a întâmplat, uite, aici nu contează ce s-a întâmplat între noi în trecut, aici ceva a fost frumos la început, dar după aia, uite, circumstanțe ca în viața fiecăruia dintre noi, s-a întâmplat, domne, și uite, nu ies din suferința aia, nu poți să te iert sau habar n-am. Voi știți ce înseamnă cartea asta pentru voi. Și aici ora deschide, domne, gura și vorbește și spune: vreau să ne împăcăm, mai vreau să dau oportunitatea acestei relații, te iubesc, meriți să te iubesc și eu merit să mă iubești. Habar n-am, deschideți gura aia odată și ziceți. Atracție. Poate că între voi a existat sau doar asta există. Atracția fizică. Dacă doar asta există, aveți o problemă, din nou, aici un dezechilibru. Mergeți și căutați-vă dezechilibrele, dragii mei, eu ce să zic. Nu pot să stau să vă cert de fiecare dată, eu câteodată am obosit și m-am stras tot, dau ca omul răstricat așa din gură și nu vă critic, nu știu, vreau să vă înfuriați pe voi și să începeți să faceți treabă, da? Cu voi înși vă și cu viața voastră. Nu vreau să sune critică, îmi pare rău dacă sună critică. Dar aici vorba despre vreau să încerc să vă treziți, să faceți ceva cu voi, pentru că aici este vorba despre o suferință aiurea, pentru că suntem într-un fel sau altul, ne lăsăm afundați în nu am, nu pot, habar n-am, în suferință. La capătul cărților merită să aștepți. Mie vine să spun că dacă ar fi să merite ceva să aștepți, este că merită să aștepți începând cu a da această oportunitate. Și în timp, încet, când voi începeți să faceți treabă, da? Atunci, da, în timp. Asta este, nu așteptarea stai degeaba. Dacă stai degeaba, nu se întâmplă nimic în viața ta. Da. Sau dacă stați degeaba amândoi, despre asta vorbim. Asta este singurul, hai să zicem așa, mesaj pe care pot să-l transmit. Merită să așteptați să vedeți rezultatele în timp, rezultatele muncii voastre în relația asta sau în situația cu care vă confruntați. Sau în relația cu tine, bineînțeles că aici dacă vorbim despre faptul că tu ești în depresie, atenție mare, ești în depresie aici. Mănânci toate porcăriile posibile de la Lidl sau de unde ți le cumperi tu. Ești foc și pară de când te trezești dimineață până seara când se pune soarele, tu ești, uite așa, de negru și de plângi și te tăvălești și ești în depresie, după cum am zis. Și uiți aici că viața nu e despre jale și nu e doar despre jale și că orice lucru rău din viața noastră sau orice eveniment rău din viața noastră nu durează pentru totdeauna. Aici e vorba de a mă conecta cu Dumnezeu, cum spune aici, pentru a putea găsi, liniștea. Mi-am îndrepta atenția către liniște și pace, ca să pot să ies din depresia asta, da? Și din impulsul de a mânca nesănătos și așa mai departe, nu? Pe bază de stres, pentru că despre asta vorbim aici. Hai să mai vedem încă 3 mesaje pentru voi. Aici, conversație cu inima deschisă cu tine însuți, dacă aici nu vorbim despre cineva din viața ta. Tu trebuie să stai de vorbă cu tine și să vezi, Doamne, ce ai, mă, omule, măi, săgetătorule, ia-te așa de cămașă, de gât și stai de vorbă cu tine, scutură-te, Doamne, un pic, că ceva nu e ok cu tine.
Da. Du-te, de ce nu? Du-te și fă terapie dacă ai nevoie, dacă atât de dezechilibrat ești pe dinăuntru. Eu ce vrei să spun? Nu pot să spun altceva. Hai să vedem ce alte mesaje bonus mai sunt pentru voi. Cavalerul de pământ avem aici. Vine cu mesajul, cavalerul de monede, adică organizat, responsabil și solidar. Acum, dragii mei, cavalerul ăsta de pământ nu prea e el așa foarte, foarte generos. În general, hai să spunem așa, ca să nu ne înțelegem greșit, că eu am făcut un curs de tarot pe acest canal și am spus că suita de monede este foarte generoasă, dar ăsta nu e așa de, nu e că nu e generos, dar nu ți-ar da cine știe ce, nu-ți face iluzii că aici vorbim despre o persoană sau despre un eveniment care vine în viața ta așa cu foarte multă abundență. Nu. Pentru că cavalerul de monede este cel mai lent dintre toți cavalerii. Cavalerii înseamnă acțiune. Acum, vorbim despre o persoană organizată sau vorbim despre o situație în care e nevoie de organizare, e nevoie de responsabilitate, ne responsabilizăm, domne. Eu dacă îmi dau seama, ok, am niște dezechilibre mine, le-am descoperit, domne, uite, m-a făcut nebuna asta de Nicol să mă trezesc și eu, uite. Și mă apuc acum să, într-un fel sau altul, să-mi organizez viața și să mă disciplinez. Asta nu înseamnă că eu de pe o zi pe alta, că aici vreau să ajung cu generozitatea, nu înseamnă că de pe o zi pe alta lentoarea cavalerului de monede este că în timp voi vedea rezultate. Da? Eu nu pot să mă las de mâncat aici croasane și alte prostii care le cumpăr de la Lidl și să văd într-o săptămână că am dat 5 kg de pe mine. Nu e imposibil așa ceva. În timp, da? Cu organizare, cu responsabilitate, cu, știu și eu, cu disciplină, reușesc să mă pun pe picioare. Aici este cumva acțiunea către a mă repune pe picioare. Da? Suita de monede ne poate vorbi despre corpul nostru. Aici este vorba despre un dezechilibru pentru mulți dintre voi în legătură cu greutatea, probabil cu sănătatea fizică, genunchii, vă dor, habar n-am. Poate fi tot felul de arii în corpul nostru care sunt afectate din cauza faptului că poate am mâncat prost și ne-am îngrășat 30 de kg, zic și eu. Solidaritatea acestui cavaler de monede este, da, el este, acum ți se cere într-un fel sau altul, să zicem așa, să nu să fii generos neapărat cu tine, ci să fii în, cum am zis, în disciplină, domne, solidar. Când vorbim despre a fi solidar cu cineva sau cu noi înșine, este că mă ocup, domne, mă ocup cu adevărat. Uite, aici am luat, nu neapărat o dietă, dar am luat aici, da, pentru că vreau să mă înțelegeți. Când vorbim despre suita de monede, nu vorbim doar despre corp, nu vorbim doar despre bani, vorbim și despre autostima noastră. Când nu ne vedem bine pe noi înșine, în momentul în care avem, în general, din punct de vedere fizic, nu ne vedem bine în momentul în care avem câteva kilograme în plus sau mai multe kilograme în plus. Și atunci începe, mă scol din pat în fiecare zi negru, rău de tot, sunt în depresie, din nou încep să mănânc compulsiv și așa mai departe, pentru că mă realimentez din ceea ce văd la mine și nu-mi place. Aici pun mâna și sunt solidar cu mine. Nu neapărat că mă agăț de o dietă, ci pur și simplu cu capul pe umeri, cu responsabilitate și foarte bine organizat, mă apuc să am grijă de corpul meu ca să pot să-mi readuc, să mă repun pe picioare din punct de vedere al autostimei, dacă vrei, da. Dacă nu vorbim de corpul tău aici, putem să vorbim despre a fi solidar cu celălalt. Din nou vorbim despre o reciprocitate, da? Acțiunile tale să fie unele palpabile, unele reale, să nu doar vorbim
vorbim și atât, da? Dăm o oportunitate sau ne dorim o oportunitate, dar pentru ce? Pentru lucruri palpabile între noi doi, nu pentru a da din gură pe degeaba. Nu. Trezirea, ia uite, spânzuratul a venit aici și vine cu mesajul pauză. Pauză, perspectivă și abnegare. Nu știu dacă există cuvântul abnegare, probabil vorbește despre sacrificiu într-un fel sau altul. Pauză, poate e momentul să iei o pauză. O pauză, mie vine să spun, de la mai gândi așa de extremist, dintr-o extremă într-alta. Pauză ca să ce? Ca să înțelegi foarte multe lucruri altfel decât le-ai înțeles până acum. Poate că tu ai rămas fixist așa în anumite lucruri și totul în această viață se poate întoarce pe dos, să zicem așa, să putem să-i dăm o altă conotație a ceea ce noi, a credințelor noastre într-un fel sau altul. Este vorba de a vedea alte perspective, de a vedea lucrurile din altă perspectivă. Este vorba despre a nu mai fi eu așa, abnegare îmi sună mie un pic așa, nu știu dacă este, insist, îmi spuneți voi în comentarii dacă vreți, nu am dicționarul cu mine aici. Abnegare e ca și cum am rămas, domne, acolo fix într-un singur lucru și aici mi se spune să dau drumul acelui tipar de a gândi. E posibil să ne spună asta aici, spânzuratul ăsta, da? Așadar, un alt mesaj foarte interesant aici. E trezirea, este vorba de a mă vedea din nou pe mine însumi. Cum fac, ce gândesc, poate cineva să-mi schimbe perspectiva sau nu, sau eu sunt așa, într-un fel sau altul, nu știu, trăiesc în dogma mea, nu știu ce să zic aici, da. Spânzuratul vine întotdeauna cu sacrificii. Lui ăsta nu-i place să stea așa cu capul în jos, dar trebuie să stea, că trebuie să înțeleagă ceva, trebuie să se ilumineze, să se trezească, da? Așadar, poate n-ar strica să faci tu niște sacrificii, să înțelegi sau să accepti alte perspective, să accepti să accepti faptul că ai și tu năravurile tale în care rămâi așa fixist în gândirea ta. Da, despre asta e vorba. 5 de foc, foarte tare, foarte tare. Cu cine ești în conflict? Cu tine sau cu ceilalți? Tot timpul ești în conflict. 5 de bâte aici. Vine cu mesajul conflict, deranj, adică ne deranjăm unii pe ceilalți, ne înțepăm, ne ațățăm și competiție. Insist, viața nu e o competiție. Competiția e doar pe câmpul de luptă. În momentul în care intrăm în luptă, intrăm în competiție. N-avem cum altfel. Vorbim despre conflicte. Cine nu vrea să aibă un conflict, nu intră în conflict. Renunță la arme. Renunță la a o mai ține pe a lui, da? Deci aici e vorba despre mare grijă la conflictele pe care ori tu le produci, ori participi. Da? În loc să aplanezi, în loc să faci un sacrificiu în care să vii aici, domne, cu ceva constructiv, da? În toate relațiile tale, nu vorbim doar de relația de cuplu, în loc să vin cu ceva constructiv și să accept și eu că mai există și alte variante și să fac și un sacrificiu, să îmi schimb părerea și așa mai departe și pun paie pe foc aici și eu, mai bine, uite, sunt eu ăla care fac sacrificiu și zic, gata, domne, nu mai vreau să intru în luptă, nu mai vreau, hai să încercăm să facem pace aici, liniște și pace. Să facem lucruri serioase, nu să stăm să ne certăm ca chiorii. Cam asta ar ne spună această carte, dacă vrei, da? Dacă vorbim despre persoane care, într-adevăr, aici sunt timide, că poate fi și asta. Alți săgetători au nevoie să învețe, da, să învețe să se responsabilizeze, să se organizeze pentru a putea crește, pentru că trezirea asta nu vine pe degeaba, e trezire spirituală aici, da? Este timpul, aici avem o clepsidră care
stă pe loc, e ca și cum ok. Acum ai oportunitatea să stai pe loc și să rumegi un pic, să vezi că e moment de creștere. Dar tu trebuie să te responsabilizezi de creșterea ta, nimeni nu poate să te facă să crești. Și aici e vorba despre intră în competiție, adică intră în luptă. Lupt, domne, cu viața asta ca să pot să ajung să cresc, să ajung unde îmi doresc eu. Deocamdată sunt aici la început, un învățăcel, încă mă organizez să văd cum să fac, care e următorul pas pentru a crește. Da? La capătul cărților avem 2 de cupe. Pentru unii dintre voi este vorba despre partenerul de viață sau relația voastră. Dacă nu e vorba despre partener de viață, acest mesaj vine cu următoarele, această carte vine cu următoarele mesaje. Asociere sau asociați. Compromis și împăcare. Aici vorbim despre, avem împăcarea pe toate planurile, pe toate ariile, da? Vedem, primul mesaj este de asociere, poate fi că ceea ce am vorbit aici este vorba despre tine și un asociat sau, asociați. Compromisul despre care vorbeam, a da și a primi, nu are importanță că vorbim despre partenerul de viață sau despre asociați sau colaboratori. Aici e vorba despre a face, Domne, pace odată pentru totdeauna și hai să facem treabă. Cam asta este ideea. Wow, foarte tare. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Dacă mai vreți să mai fiți pe aici. Ciao.